Bun găsit, dragii mei! Îmi face o deosebită plăcere să mă aflu alături de Kadar Laszlo, Loții, cum îi spun prietenii, președintele CS Helios Mureș, președintele jucător, pentru că discutăm astăzi în premieră la televiziunea Târgu Mureș despre darts. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine ați venit! Pentru început, aș vrea să vă felicit pentru faptul că ați organizat această competiție care a avut loc în acest sfârșit de săptămână și mai mult decât atât pentru că ați obținut locul întâi. Felicitări! Mulțumesc! A fost greu? Păi, e greu fiecare concurs. Deci are fiecare concurs importanța lui și fiecare concurs trebuie pregătit, mai ales dacă și organizezi. E și mai greu, pentru că trebuie să și fizic și psihic și mai mult și trebuie și să te antrenezi, să te prezinți cât mai bine și atunci, da, fiecare concurs e greu. Cât de mare e această piață a jucătorilor de darts la Târgu Mureș? La Târgu Mureș, deci, cum știți, dartsul este un sport nou în România, cu totul că avem câțiva ani vechime deja, și ca club și ca federație începem să avem vechime. Totuși, sunt unii încă n-au auzit de sportul acesta de dart. Deși dacă mergi în toate pub-urile, spre exemplu în Anglia, nu există să nu fie... Există pub-uri fără bord de dart. Și la noi, am început și unele de câțiva ani. Nu, încep oamenii să cunoască, încep să vină, să se intereseze. Avem în jur la 20 de jucători legitimați. Plus mulți care sunt pasionați. Da, și mai avem încă o 20 care sunt în urmă, care deocamdată nu vin la concursuri, numai la concursurile de casă, dar se pregătesc, vin la antrenamente și deci cam asta e piața. Totul e organizat, vorbeați de acești 20 de jucători care sunt legitimați în club, plus alți 20 care vin din urmă. Deci totul este organizat pe antrenamente, pe competiții, pe diferite tipuri de competiții, de ce nu? Da, organizat sigur. Deci, cum suntem și noi afiliați la Federația Română de Darts, exact așa jucătorul trebuie să fie legitimat și de club și de federație. Ceilalți 20, și aia sunt membrii clubului, dar nu sunt membrii federației, vin la antrenamente, avem concursul de casă, unde pot participa și în felul ăsta se obișnuiesc cu concurența și încet vine și... O întrebare. Colegul, cameramanul, colegul, operatorul, vrea să devină jucător profesionist de darts. Ce trebuie să facă? Să zicem, o speță. Jucător profesionist trebuie să se antreneze foarte mult în primul rând. De la început de mult. Deci, da. Știu că îl cunosc. Deci, prima dată vii la antrenament. Te antrenezi, te mai ajutăm cei vechi, îți mai spunem o tehnică, cum se aruncă, că dacă te antrenezi Singur, fără antrenament, cum am început noi. E ca și cum înveți să schiezi singur și uiți unele lucruri de bază. E bine să te ajute cineva din spate, să-ți explice tehnica aruncării și după antrenament mult, concursurile un pic diferă de antrenament. E un pic competiția, stresul, da? Și dacă tot te antrenezi și nu vii la concursul, cam nu o să devii jucător profesionist. Deci o bază e concursul. Da, antrenament și după concurs, cât mai multe concursuri, ca să te înveți cu concursurile, să vezi cum e să învingi stresul, psihicul, să pui la punct. Ai nevoie de toate. Dumneavoastră vă amintiți sau ți amintești, hai să mai luăm cu dumneavoastră, că așa e în colectivul celor care practică sport, îți mai amintești când ai jucat prima dată darts? Da, sigur. E bine atunci că ne spui și nouă. Sigur. Păi, prima oară am prins degeata la Győr, în Ungaria. Deci într-un pub, darts electronic. Un prieten m-a dus că hai să vezi cum e darts. Am auzit de darts, dar n-am jucat niciodată, nu știam nici cum arată, numai din auzite. Și de prima clipă mi-a plăcut dartsul.
Are ceva ce atrage, în sensul în care, să o luăm așa, te întâlnești cu amicii la un suc, la o bere, joci un dar, socializezi, râzi unul de celălalt sau, mă rog, de celălalt de lângă tine, te simți bine. Deja este un punct în plus al acestui sport. Da, și după aceea, deci acolo am prins prima oară și după aceea aici în oraș s-a lărgit darțul cu ajutorul Studio Bar. Chiar acolo am învățat să joc darts. Acolo s-o jucam mult, an la rând jucam. Asta a fost prin 2000, din 99-2000 încoace. Cu alte cuvinte, mai mult de 15 ani de săgeată în mână, să zic așa. Da. Cam 16 ani. 16 ani. Niște ani în spate, niște ani care nu au trecut degeaba, cum se spune. Acum să mergem puțin pe o imagine pe care oricine o vede dacă se uită la o competiție de darts. Sportivul, cel care joacă darts, pare că unde vrea să dea cu săgeata, acolo dă. Nu știu, 1 centimetru pătrat e capabil să atingă 20, spre exemplu, cu 3 săgeți într-un centimetru pătrat. Cum se ajunge la o astfel de performanță? Păi cum Antrenament, am zis și repet, prin antrenament, dar antrenament corect. Deci trebuie să ai un antrenament corect. De-aia am zis că e bine să ai un îndrumător prin spate care să-ți explice. Ar fi câțiva, nu mulți, din păcate, în Târgu Mureș. Și ca să-ți arată tehnica. Și după tehnică trebuie să ai și un simț. Exact, ca la șoferie. Ori e pentru tine, ori nu. Trebuie să ai și un simț. Și oricum, distanța asta de la bordul de darts e la fel, peste tot oriunde mergi, și aruncând numai de la aceeași distanță și cât mai mult, îți dezvolți simțul ăsta, dar îți dezvolți simțul ăsta de aruncare. Și cu ochii închiși. De multe ori. Și să nu dai în perete. Nu neapărat cu ochii închiși, că atunci un pic se duce mai stânga-dreapta. Dar tot așa cu antrenament și cu simț. Deci trebuie să dezvolți acest simț, să dai în același loc. Ești obligat să dai în același loc. Dacă luăm triplu 20, la care se joacă de majoritatea ori, 2 cm pătrați, nu știu, nu are 2 cm. Așa e, nu are 2 cm. Nu are 2 cm pătrați și trebuie să nimerești. Deci acela este 180 dacă nimerești de 3 ori. E punctaj maxim la un joc. Deci trebuie să ai un simț, antrenament. Pe lângă acest simț, pe lângă antrenament, pe lângă un profesionist care stă lângă tine sau ar trebui să stea lângă tine, îți trebuie și ustensilele, și ca să spun așa, respectiv bordul care, mă rog, îl poți găsi, dar ceva ce e particular fiecăruia, la fel cum e mașina personală, la fel cum e pantoful, pe care nu-l dai la nimeni. E vorba de săgeți. Ajungem și la subiectul săgeți. Am și adus săgețile mele personale. Deci un jucător are săgețile lui. Deci dacă vrei să mergi la un concurs antrenându-te, trebuie să te obișnuiești cu niște săgeți. Deci nu, dacă... Deci un set constă în 3 săgeți. Așa. Și sunt săgeți personale. Dacă ajungi la un concurs, te duci cu ele, n-are dreptul nimeni să zică nu dai cu săgețile tale, ia alte săgeți? Păi nu dai la... Acum să încerci ce dai, mai faci și dar se întâmplă ca să ai ghinion să ți se rupă vârful chiar atunci. Și atunci ce faci? Deci îți iei rezervă. Am rezervă aici, am la mine. Dar dacă n-ai rezervă, atunci ai ghinion. Și să iei alte săgeți, alte forme, că săgețile nu numai la gramaj, ci la gramaj diferă și diferă în forma lui. Haideți să le explicăm târgumureșenilor părțile componente ale unei săgeți. Chiar dacă seamănă ca oricare altă săgeată, am mai discutat cu cineva treaba aceasta și spunea, nu e așa, totul e personalizat. În funcție de cum prinzi, în funcție de... Haideți să le explicăm târgumureșenilor fiecare părticică. Da, deci asta este săgeata, dar săgeata se compune din corpul săgeții, da? Fără vârf. Și vârful se schimbă. Deci se poate schimba, se mai uzează, se mai tocește, se rupe, se schimbă. Deci asta este săgeata, cum ar veni, corpul. Vine vârful, vine șaftul ăsta care iarăși se poate demonta. Este scurt, mediu și lung.
deci eu joc cu mediu. Iarăși sunt fluturașele. Fluturașele, iarăși, sunt de mai foarte multe forme. Eu mi-am ales acesta un pic mai lunguieț, cu acesta merge un pic, deci cum zboară mai bine. Deci nu merge direct, un pic cu efect. Planează cumva. Da, planează mai bine cu aripioarele astea și în plus, cine vrea mai pune și un apărător la aripioare să lungească un pic viața aripioarelor. Întrebare. Îți ia mult timp să descoperi ce tip de săgeată ți se potrivește? Deci, Sau te obișnuiești cu primele săgeți și mergi? mai mult zic eu că e și obișnuința, dar cum trece timpul și apar noi săgeți pe piață, apar la cunoștințe și deodată nu poți să încerci tu toate. Eu zic că sunt mii de tipuri, mai ales gramaje, forme, lungimi și atunci n-ai tu cum să încerci toate. Și atunci când apare unul pe piață sau la un prieten ceva și încerci, și atunci îți dai seama că, opa, asta Parcă e mai parcă e bun. mai bun pentru mine. Ai de 20 de grame, încerci unul de 22, 23 de grame, 24. Vezi că merge sau nu Vezi merge. că îți merge mai bine, ți se potrivește mai bine. Și atunci schimbi. Schimbi aripioarele. Contează foarte mult aripioarele. Și atunci sau contează și lungimea. Chiar dumneavoastră a spus, nu, iar nu știu ce am cu dumneavoastră, obișnuit de la emisiunile politice, poate, pe care le-am lăsat cel puțin o zi, două deoparte, pentru că ne-am dorit să arătăm târgmuneșenilor și altceva. Tu ai zis că ți-ai ales mediu, lungime medie. Da. Care e, să zic așa, diferența între mic, mediu, lung? Cel mai scurt merge cel mai rapid. Da. Cel mai lung planează cel mai mult. Am înțeles. Și eu mi-am ales... Între. Și rapid și... Da. Dar pentru că eu, de exemplu, n-am o aruncare puternică. Deci, la mine merge un pic cu efect cu boltă. Sunt unii care dau un pic mai tare. Și atunci trebuie să reglez cu fluturaș, cu șaftul, să meargă cât mai bine. Deci, ca să o luăm așa profesionist vorbind, arunci, după care vezi cum îți poți îmbunătăți aruncarea în funcție de ce săgeți și ce componente în săgeată alegi. Deci, acum, dacă intri într-un pub sau într-o sală de darts, sală de biliard, darts, că acolo sunt de obicei, unul parcă legat unul de celălalt, și acolo ți se dă niște săgeți. Dacă mergi să joci, îți dă, dar îți dă ceva altceva, cu care te distrezi. Dar ca să ajungi să mergi la concurs, trebuie să ai săgețile tale cu care joci zilnic, te antrenezi, îți formezi degetele. Priza, sau cum să-i spun, e diferită în funcție de jucător? Deci felul cum ții... și cum strici pixul, cu pixul, tot așa e, da. Da, sigur. Deci, unii prind la capăt, alții chiar la vârf, alții la mijloc. De obicei se spune, cum îi iei prima oară mână, așa să continui, că înseamnă că așa e îndemânarea ta. După aceea poți să mai reglezi un pic. Deci, teoretic, nu e bine să prinzi, să pui multe toate, degete. Da. Că din moment ce nu-ți iei toate deodată, influențezi mișcarea. Încearcă să iei traiectorie ciudată. Da, e bine să prinzi cu cât mai puține degete. Ideal ar fi cu două, dar două n-ai siguranță, n-ai stabilitate. Și atunci a treia o pui așa să stabilizezi prinderea. Ați vorbit de felul în care se fac aruncările. Unul aruncă mai repede, mai cu viteză, mai tare, unul mai cu boltă. Sunt anumite tipuri de aruncări pentru anumite stiluri de jocuri? Nu. Deci, dacă ai un stil, toate jocurile de darts, joci cu stilul ăla. Exact. Deci, dacă... Nu, mă gândeam că spuneați dumneavoastră într-un centimetru. Dacă dai mai cu boltă, parcă ai șanse mai mari să ți intre în același loc sau ceva de genul ăsta. Dar cu stilul tău poți regla și cu stilul și cu săgeata, ce ți-ai ales și cum l-ai îmbrăcat. Poți să-ți alegi stilul cum ți se împinge în bordul de darts.
Deci poate să meargă drept, poate să meargă cu floturile în sus, fluturașul în jos și atunci așa arunci. Competițiile se desfășoară în toată lumea. Jucătorii au secrete pe care nu le împărtășesc celorlalți? Ar fi prima întrebare. Și a doua, care se leagă de asta, dacă aceste secrete pot fi văzute de către un alt jucător profesionist care se uită la celălalt. Deci eu zic că sunt secrete. Secrete mai mult în felul că prin gândire. Și tu te gândești într-un fel și celălalt te gândește în alt fel. Și atunci, eu degeaba zic la colegul meu, vezi că un pic ar trebui să dai așa, un pic așa, să te miști în stânga, în dreapta, vezi că un pic... Nu. Și dacă el se gândește altfel, poate nu-i de acord cu mine. Și atunci, nici nu că e secret. N-are rost să zic chestia asta. Da, și jucătorii cei mari, campionii mondiali, eu zic că au secrete care nu ne spune. Eu așa mă gândesc. Păi la fel cum și tu, probabil ai câteva aturi sau un as în mânecă care îl scoți atunci când ai nevoie. Spre exemplu, cum locul întâi pe care l-ai obținut la această cupă. Pentru că au fost niște competitori foarte buni. Cel puțin Au fost toți jucătorii români. Păi de asta spun. A fost concurs, deci Cupa Târgu Mureș și au venit toți, crema dartsului din România au venit. Și crema dartsului din România a fost învinsă de loții. Ca să fim drepți, așa cum Oblu, cum spunea Arde. Da, și loții este învins, din păcate, de alții. Câteodată mai sunt învins, mai câștig. Există și asta, cum e în fotbal, de exemplu, că prinzi o zi mai bună, prinzi o zi mai proastă? Categoric. Există și în darts asta? Categoric. Păi cum poți să spui dacă câștigi un concurs și mergi la celălalt și nu câștigi? Deci ai avut o zi bună și celălalt a avut o zi mai bună. Dar degeaba nu poți să ai o zi bună dacă nu te pregătești. Exact, asta vreau să zic, că poți să îți dorești tu să ai toată ziua bună, dar... Deci dacă trebuie să ai o zi bună, hai să zicem, sunt cam 10 jucători, 10-15 jucători în țară care poate să câștige o cupă din asta. Și din aia 15, 10-15, care prinde o zi mai bună. Acum, sunt alții care vin din urmă și încearcă foarte bine și o să reușească dacă au ambiție. Dar nu poți să câștigi un concurs când te prezinți prima oară. Nu prea am auzit și nici nu cred. Din moment ce n-ai experiență. Și cum ai zis, experiența aceea de competiție, emoțiile care spui că îți tremură degetul, deci pe... Nu crede cât îți joacă... Sau la o lovitură decisivă, să știi că dacă dai acolo, ai câștigat cupa. Și mai tragi și un ochi la cupă, atunci... Și zici, uite, e a mea, dacă dau acolo... Cel chiar nu dai. Da, deci asta e, deja aici trebuie să-ți pregătești psihicul. Deci psihicul acolo trebuie pregătit să nu te gândești la altceva. Numai la ce ai de făcut. Și după aia te gândești la cupă. Tipul de bord contează? Că sunt mai multe tipuri. Foarte mult contează. Păi sunt și la borduri, sunt ca la săgeți. Sunt mai ieftine, mai scumpe. Normal, cele mai scumpe sunt cele mai bune. Cam așa se spune. Da, asta e adevărul. Păi sunt borduri pentru copii, sunt borduri pentru începători, cu sârmă mai groasă, legăturile între segmenți trebuie să fie cu sârmă cât mai subțire. Eviți accidentările care îți dă săgeata înapoi. Săgeata neînfiptă până l-ai scos nu se socotește. Deci că dacă ai ajuns acolo și îți cade jos până... Deci tu care ai scos cu mâna ta, aia se socotește. Deci nu e că atinge și pe urmă cade și... La electronic așa se pune. Pune punctul, da. La datul stil, nu. Care e stil de joc și mă refer la joc în sine? Că sunt mai multe jocuri la darts, îți place ție ceva?